dimineața! O Toyota CHR 1.8 hibrid 2018. Schimbat plan și amortizoare față, rulmenți plan și amortizoare față și hitul protecție. Ok. Ia zice. E distractiv. Da. Avem un Kia Ceed. Ce avem de schimbat la De ea? bară stabilizatoare și bucșile de la brațele de la puntea spate. De bucșile, stai, hai să ne arăt. Bucșile de la bara... Astea. Bucșile astea. Ok. Au. Așa. Și ce trebuie să faci? Dau brațul ăsta jos, Ok. de la preță, în față, bucșile de bară stabilizatoare, care sunt ascunse aici și aici. Ok. Nemaipomenit. Dai cadrul jos? Nu îl dau jos, o să fac magie. Ok. Or. Mai întâi curățăm, nu? Da, da. Cu șurubele frumoase. Ce-s asta? Asta ce sunt? Suport de la cadru. Zic, nu prea am loc. Manevră. Aia, legit. Bun, trebuie să dăm carenajele astea jos. Ia să vedem. Sunt ascunse aici. Putea să fac o fereastră frumos. N-am vrut. S-au gândit la cei care fac mentenanță. S-au gândit doar la producție. Rulmente, planșe, protecții. Da. Încercăm să vedem dacă putem să desfacem bieleta. De obicei, astea care sunt cu frână, deci nu e cu frână de teflon, strangulate, ambutisate. Astea de obicei sunt Ce de asta? rupe și filetul. Și la cât e de ruginită, sigur o să facă probleme asta. Da? Ia, ce ai decis? Gata. Gata ce? Le-am văzut. Le-ai văzut? Mă apuc să le defrișez. Păi nu, ai loc? Asta e ideea? Le-am făcut un pic de loc. E suficient? E. Deci nu mai dai cadrul jos? Nu dau că de înseamnă de mic. Dau scutul jos să văd dacă ajung pe partea asta. Ah, ok. Deci tot nu-ți place spațiu pe care ți l-ai creat. Gândește că e mai mult spațiu? Mâna așa și mâna așa, asta nu trebuie, dar... S-a și desfăcut. Aici un șurub care să-mi reziste. Bieletele s-au desfăcut? Acum? Ah, Acum încercăm. Am lăsat un pic să acționeze de gripă. ok. Am avut noroc? Victorie! Da? A, și partea de jos nu se mai desface, nu? Adică pe aia nu are niciun rost. Nu resimăm bieletele. Ok. Dăm un pic să mai... Vis. Asta merge mai greu? Greu, foarte greu. Și dacă se strică hexagonul, trebuie să o tăiem. Deci astea sunt șuruburile de la amortizor? Șurubul care ține amortizorul pe cuzete. A, și l-am desprins și de sus? Sau Nu, urmează. bieleta pe partea cealaltă s-a desfăcut? Da, mai greu, dar s-a desfăcut. Vis. Făcute prin sus, șuruburile de prindere. Da, prinderea flășii. Ah, ok. 3 șuruburi? 3 piulițe, da. 3 șuruburi, 3 piulițe. Ok.
Bebelușul. Este amortizorul dreapta. Urmează stânga. Gata. Asta e prima bucată scoasă. Da. Și e? Se cunoaște uzura sau nu se cunoaște? Nu, Bine, e nu mai casată, strângea, nu? da, se plimbă bara. Și a căpătat doar ea uzură sau și bara? Că știu că și bara e problema, adică sapă cumva în ele. Și că la Volkswagen mai e problema. Și sapă cumva în bară și trebuie să o schimbi. Nu. A? E ok? La Renault Trafic mai e problemă. Da. Cunoaște. Zi, ce schimbă? Bucșulița. Loc. Bucșulița nu. Da, am uitat să le prezentăm. Sunt bucși pe origine. N-am făcut treaba la calitate, că na, se schimbă destul de greuți și de rar și ideea e să pui ceva. Și în cazul de față, originea a fost cea mai calitativă. E aproximativ 1 milimetru. Da? Diferența dintre aia veche tasată și asta. Da. Asta e numărul 2 cu partea stângă și acolo pregătim presa. Da, pregătim presa. Bun. Care e diferența dintre asta mobilă, presa asta mobilă și aia pe care o avem la bancă? Asta e mai rapidă sau? Nu rapidă. Nu, aia poate să fie mai rapidă că este pneumatică. E și mecan și pneumatică. Okay. Dar o folosesc pe asta că e mai simplu pentru mine. Ok. Pe dreapta. Pe stânga, pardon. Da. E mai distractiv aici. De ce? E poziția mai mică, e și caseta de direct aici. Cum era la grădiniță, iată ce pot face 2 mâini de bace, știi? Da. Numărul 1. Numărul 1. Ok, am depresat asta. Am depresat, și o să fie problema să-l trage, că ăsta e tipul ăla de amortizor care se trage înapoi. Cum ai? Să-l tragi Și- manual. S-ar putea să vină stânga-dreapta. Să la fel. Șaiba distanțier. Deci o să montez aici. Da. Aici. Așa. Și vine pe iar. Ok. Iar dumnealui se montează. Și are 1, 2, așa. Ce sistem interesant. Mai montat așa. Și asta trebuie tras, Da. blocat. Tu ăla asta ești? Da. Ha? Trebuie să mai fac câte ceva. Acolo strângi? Ai pus-o? Ok. Bine, pe spate cred că e mai de distracție, nu? Cu brațele alea. Da, un pic, Să da. duci la presă. Asta a fost. Da. Asta mi-era mai mare frică. Ăla am lucrat bine acolo. Cât ține vaselina asta pe aia? Cât crezi că ține? Ține. Da? Automat, când se îmbibă în rugină, rămâne acolo. Face o peliculă consistentă. Ok. Adică decât deloc, mai bine vaselină, nu?
Da, pur și simplu nu mai evoluează rugina așa. Uite, de exemplu, uite cum e aici, a cursul ei mai de mult, nu s-a spălat, nu nimic, rămâne, face o chestie, chiar dacă s-a pus praf, nu ruginește, rămâne o... Ok, un strat protector. Da. Ok, pui scutul Da. și apoi spatele? Da. Am făcut matreață. Da, asta e scutul. Da. Deci când intră apa între vopsea și ține apă și uite cum se corodează. Sesiunea de pictură 2, nu? Da. Dacă puteți observa, aici este un mamut. Un mamut mut. E distracția mai mișto. De ce? Pentru că cablurile de frână de mână sunt trecute prin basculă și e frână de mână de aia cu saboți și nu demontez toate nebunile alea ca să ajung la să dau astea jos niciodată. Așa. Deci o să te chinui? Asta vrei să subliniezi? Calea cea mai dreaptă e calea cea mai scurtă. Nu așa? Nu. Nu. Ia. El am făcut pe partea? Pe partea de altă? Da, e gata, uite. Și asta e... Cum urmează montajul? De stânga e gata? Cum să partea filmăm când băgăm șuruburi și mamă, că aici e băgare. Ok. Pe partea aia. Lubrifiem șuruburile. Normal. Ia zi, Billy Bob. Te-ai băgat tot aici? Da, pentru că nu, nu am cum să trag sau să fac ceva. Ok. Zic că au gândit bine. Așa. Nu trebuie să dai tot sistemul de frânare jos ca să ajungi la... Și te chinui să faci ce acolo? Trebuie să scot cablul de frânare de mână. Check. O bucșă nouă, o bucșă veche. O basculă. Un braț ceva longitudinal. Așa și... Trebuie să schimb bucșa. Mergem la presă? Mergem la pres. Mergem la presă. Ia zi, prima parte e gata. Prima parte e gata, adică bucșulița... Asta de suteni. E frumoasă, elegantă, gingașă și nouă. Parfumat. Și parfumată. Ok, și apoi asamblez toate lucrurile alea, nu? Aici urmează partea dreaptă. Distracție. O grăsime sănătoasă îi dau. Mono sau polinesaturată? Miez de nucă. Este. Ai trecut la brațul numărul 2? Da, da, da. Ok. Paparații. Paparazzo. Unde suntem pe dreapta? Partea bună. Partea bună dacă ești dreptace. Pune ștergătoare, arenajul la ștergătoare și Îi punem probă cu ea. Probă de... Probă de care? Carenajul are un sistem de aprindere ca să nu intre apa. Uite. Ok. Așa să dau. Uite asta, vezi? Aha. Asta trebuie să fie curat. Și poate. Curat ușor. Pac, cât ai pusul, da? Ok. Mi-am luat tot frunzărișul ăla. Frunzărișul, da. Probabil o parchează pe undeva sub un copac, ceva pe zona aia pe acolo.
Hidden și cu Vasi? Da, vasină specială pentru Etichetere. garnituri, dar nu minerală. O vasină pentru garnituri. Ah, ok. Dar merge și la casa unui ce frumos acolo și... Ah, asta e de asta siliconică? Da. Uite ce frumos intră. Când e curat. Abia l-am scos și acum nu mai intră apă. Plus protejează siliconul ăla, protejează și la apă. Să nu intre. $74.000. Gata. Ok, deci am avut bucșile astea mari pe spate de la ciormane, de schimbat și pe față bucșile de la bara stabilizată. Operația a decurs cu succes. Da, operație reușită, pacientul mort. Ok. Și acum urmează o probă de drum, nu? Da. Ok. Urcă-ți drumul ceva pe față. Am mai dat o pictură cu mașina și nu s-a remediat, adică mai avea un zgomot, nu? Și am constatat că e pivotul, deși am tras de el. Da. Prima nu făcea nimic. Acum s-a speriat. E o fi de fabrică? Da. Mamă! Mamă! Ok. Deci îl schimbăm pe ăsta și mergem la o probă. Ia zi. Ăsta e. Stai, n-am tras de el și nu făcea nimic. Ba, are nimic. Are joc? Da, se simte. Și așa, și așa. Iată. CPU-ul este interesant. Cu siguranță. Ok. Să nu cumva să iese. Da, ăștia cu ochii mici aveau înainte la toate mașinile. Da. Rasist. Nu sunt rasist? Bă, noile standarde ești. Adică chinezii n-au ochii mici sau coreenii. Ba da. Deci, îi punem pivotul și o mai scoatem o dată la o tură, da? Da. Da, până în curte, da? Aia ce mai nou, protecție? Da, e de căldură, să nu... Să nu degage în ăla? Discul de asta. Asta e o chestie deșteaptă, nu? Da. E o protecție termică. Ce tare. Asta au gândit. Hai, unde mai duci? O mai dai doră? Nu, Ok. Recapitulând, am schimbat bucșile bară stabilizatoare, am schimbat... ce am mai schimbat? bucșile de la ciolanele spate. Așa. Inițial, asta am constatat la constatarea de data trecută mecanică cu levierul și mașina s-a închegat și ulterior la proba de drum a mai apărut un zgomot și s-a dovedit pe față dreapta, s-a dovedit a fi un pivot pe care nu l-am sesizat fiindcă n-a dat niciun semn de uzură în prima constatare. Și asta e a treia probă de drum și aparent a dispărut și zgomotul. Doamne ajută! Mulțumim! Fă pupii la cameră!